Salut! Mașina de astăzi este o Honda care alergă în campionatul național de rally. Ne-a venit ideea să punem pe ea dinozauri, maimuței, prințese și așa mai departe. Hai să vă arăt ce a ieșit. Așa arată mașina, e o culoare specială, un turcoaz cu elemente grafice pe care Marian și le-a dorit să apară pe mașina lui. El a început de carieră în campionatul național de rally. Sper ca grafica noastră să-l ajute și să aibă succes în proiectul pe care și l-a propus. Ce vreau să vă arăt sunt culorile și rezultatul muncii noastre. Nu vă repet decât 5 minute. Grafica poate fi orice variantă de la camuflaj. Sunt întrebat des de texturie de camuflaj. Putem să realizăm în atelierul nostru orice imagine și să o montăm pe mașină. Important e scusința cu care facem acest lucru, calitatea montajului, grafica să aibă continuitate pe fiecare element în parte. De exemplu, aici între geam unde am montat un window graphics este un colant acela cu găurele care permite să vezi din interior spre exterior. În rest, e foarte important ca el să aibă continuare de pe un element pe altul și mie mi se pare că aici nu ne dă foarte bine acest lucru. Avem și mici greșeli, de exemplu steluța aceasta nu are continuare pe colțul aripii, dar având în vedere că e o grafică așa un pic mai agitată, cred că nu se observă și doar un ochi critic poate să vadă acest lucru. Toate elementele au fost demontate, stopurile, bandourile, mânere și, de exemplu, bandourile au fost colantate de 2 ori, adică s-a pintat grafica, odată s-a așezat pe tot lateralul mașinii și încă o dată s-au colantat separat bandourile pentru a nu exista spațiu gol și a nu se vedea urât. Cam așa arată mașina noastră de astăzi. E o grafică interesantă. În 2 minute v-ați făcut o părere legată de munca noastră. Vă așteptăm pe pagina de Facebook sau de Instagram să vedeți în fiecare zi ceea ce mai punem noi pe paginile acelea. Salutări!